Dacă tot ai ajuns să vizionezi acest videoclip, nu uita să dai un like și să te abonezi înainte de a-l vizualiza. Salut! Oficial a venit și vremea să schimb invertorul. Voi trece la altul de putere mai mare. Avem un Asun de 11 kW aici și aici este Asunul de 5 kW. Din cauza că producția panourilor a mers bine, am hotărât să trec la un invertor de capacitate mai mare, totodată având și panourile de capacitate mai mare, fiind 8 kW panouri în momentul de față. Astăzi este 8 martie, o să-l demontez, încă produce, afară e norat, încă produce. Asta ia vreo 500 de W dintr-un rând și asta ia vreo 512 din celălalt rând. Sunt două rânduri de panouri identice. Dar ce vreau să vă arăt este cât a produs ăsta, instalat după 20 aprilie, acum 2 ani. Deci în 2022, 20 aprilie, până în momentul de față 8 martie, a produs 7960 de W. Deci aproape 8 MW produși în mai puțin de 2 ani de zile. Produși și consumați, pentru că se știe că acest invertor nu este acceptat ca să dăm în rețea. Pentru mine este suficient. Eu zic că este un invertor foarte bun. Nu bun, foarte bun. Asun SV2 este acest model. Vi recomand, cel puțin pentru început, sau dacă nu aveți consumatori foarte mari. Eu am suplimentat consumatorii, bucurându-mă de curentul care vine din panouri. Și așa am decis să trec la celălalt de 11 kW, având și două intrări de panouri. Bineînțeles, și prețul este dublu. Cam asta este. Asta este ultimul video cu el, pentru că îl voi da jos după perete și îl voi monta pe celălalt. Căblăraia asta este așa doar pentru a-l pune pe celălalt în probe, să văd dacă funcționează înainte de a-l demonta pe ăsta. Și cam asta e. Vă salut!